Salutare prieteni! Astăzi vreau să discutăm despre senzorii de fum și respectiv CO2 și despre importanța acestora pentru prevenirea incendiilor, pierderilor de proprietăți și respectiv de vieți omenești. Am luat o statistică din SUA. Anual se pierd peste 350.000 de locuințe și peste 3.000 de persoane își pierd viața. Cel puțin o treime ar fi putut fi salvate dacă ar fi existat acești senzori. Haideți să trecem la următoarea planșă. Cum am spus, detectoarele de fum reduc riscul de moarte, incendii și intoxicări, respectiv cu CO2. Avem aici mai multe tipuri de senzori. Acesta este pe CO2. Avem acest senzor pe radiație nucleară și acest senzor optic. O să vedem la sfârșit. Avem două filmulețe, unul în care testăm un senzor cu CO2 în condiții reale și unul în care măsurăm cu un detector de radiații. Vom măsura radiația pe care o dă un senzor de fum, să vedem dacă sunt sau nu periculoase pentru noi dacă le avem în locuințe. Haideți să trecem la următoarea planșă. Avem, cum am spus, senzori optici, senzori cu ionizare și senzori pe CO2. Cel optic detectează particulele de fum prin întreruperea unei lumini, o să vă arăt imediat. Cel cu ionizare detectează particulele datorită radiațiilor, datorită ionilor pozitivi, și cel de CO2 măsoară concentrația de CO2, evident. După cum știți probabil, fiecare are dezavantaje și avantaje. Cel optic este bun pentru fum dens, funcționează optic, cum am spus, e nevoie să reacționeze cu lumina. Cel cu ionizare funcționează la fum din acela incolor, ca să zic așa, transparent, și cel cu CO2 nu funcționează neapărat la particule de fum, dar o să vedem imediat de ce ne poate ajuta foarte, foarte mult. Dezavantajele: cel optic reacționează mai greu, cel cu ionizare reacționează foarte rapid, dar poate da alarme false. Haideți să vedem. Avantajele celui optic este că nu conține materie radioactivă, evident. Mulți oameni fug de ele pentru că le este frică de acel semn care, acesta de exemplu, care ne spune că există radiație și material reactiv AM241. Haideți să vedem rapid cum funcționează acest senzor cu ionizare. Principiul este destul de simplu. A fost inventat de cineva care încerca să detecteze gaze toxice și întâmplător fuma în acel moment și a observat că reacționează la fumul de țigară. Evident, a fost o invenție făcută, să zic așa, la întâmplare. Haideți să vedem imediat cum funcționează. Avem o sursă de curent care, evident, ajunge pe cei doi electrozi. Între acești doi electrozi, o să vă arăt imediat cum arată, există material radioactiv care produce ionii pozitivi și electronii negativi. Aceștia, după cum vedeți, închid circuitul. În momentul în care apare fumul dispersează ionii pozitivi și, evident, circuitul se întrerupe. Un comparator foarte, foarte sensibil, pentru că e vorba de nanoamperi, sesizează și pornește alarma. Celul optic funcționează mult mai simplu. O lumină, un LED care nu este aliniat cu senzorul optic, fototransistor, fotodiodă sau fotorezistență. În momentul în care apare fumul, evident, este reflectat spre senzor și dă alarma. Este un principiu destul de simplu. Evident că la praf ar putea avea și acesta oarecum probleme. Și mai sunt cele hibride care funcționează și cu acest dispozitiv cu ionizare și cu acesta optic, pentru a acumula avantajele celor două metode de detecție. Aici este un senzor de CO2, este foarte, foarte recomandat, obligatoriu în garaje. O să vedem că reacționează și la fum, pentru că l-am testat, evident.
Avantajele și dezavantajele, cum vi le-am mai spus, cel optic detectează fumul mai gros, este mai lent, cel cu ionizare particule mai fine, dar este predispus la alarme false. Combinația este evident câștigătoare. Să trecem la următoarea planșă. Haideți să vedem, așa cum v-am spus, și filmulețele. Haideți să-l vedem prima dată pe acesta. Haideți să-l vedem pe acesta. În acest filmuleț testez radiația nucleară pe care o dă acel senzor cu ionizare. După cum vedeți în acest video, am testat pe rând fiecare senzor să vedem dacă are o reacție la detectorul de radiație. Evident că nu are. După cum observați, suntem deja la mai puțin de 20 de centimetri de senzorul cu radiație nucleară și nu prea se simte nimic. Rămâne pe ambientală. Deci de la o distanță de 20-30 de centimetri nu are nicio treabă cu detectorul. În cazul evident în care îl punem alăturat, crește foarte, foarte puțin, ceea ce evident că este oarecum nu este periculos, dar dacă îl punem exact peste, pentru că senzorul de radiație are tubul de detecție pe spate, observăm că radiația crește extrem de rapid. În momentul ăsta avem deja de 2 ori ambientala. Deja avem de aproximativ 3 ori radiația ambientală. De 4 ori aproape. Și evident că o să ajungă până la 60, unde se va opri, adică de vreo 5, aproape 6 ori radiație ambientală. Evident că acest senzor nu este deloc periculos în cazul în care îl punem în tavan, dar dacă dormim cu el sub pernă sau ținem în buzunar pe post de berloc, în mod sigur vom avea probleme. Haideți să vedem și acest filmuleț, destul de interesant. Aici testăm senzorul cu CO2 să vedem dacă ne-ar putea ajuta la prevenirea incendiilor. Am aprins o hârtie, am stins-o și am pus-o în această pungă. Să vedem dacă este fum mai mult incolor. Au trecut deja 7 secunde. Este foarte, foarte puțin fum, aproape că nu poate fi sesizat. Să vedem dacă reacționează acest dispozitiv la fum, ca să zic așa. După cum vedeți, mai mult iese din pungă. Și la aproximativ 30 de secunde, după cum vedeți, senzorul a pornit și a făcut treaba. Deci cam atât în acest video. Dacă v-a plăcut acest video, vă puteți abona pentru alte video viitoare. Dacă aveți sugestii, o să vă rog să le lăsați în secțiunea comentarii. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.